Bună ziua! Am venit să cumpăr o floare și m-am gândit să fac un mic video cu oferta florilor. Tare frumoase sunt pentru Paști, deja pregătit. Bine, eu vreau cu totul altceva, vreau un trandafir. Dar dacă tot am venit aici, am zis hai să vă salut, să vă spun o zi frumoasă și să vă arăt oferta la flori astăzi. N-am mai fost... de fost am fost, dar n-am mai făcut un video de mult cu oferta florilor. Și astăzi zic la meu, hai că și așa mai am un pic de timp și putem să facem. Mă uit și eu liniștită la ce vreau. Eu m-am fost gândit că vreau ceva mic, nu vreau un buchet mare. Nu. Da, de acolo. Hai că vin acum. Fac acest video. Iubesc florile, ador florile. Sunt pasionată de flori. Le ador. De aici vreau. De așa ceva frumos, ceva micuț de aici. Vă arăt ce vă oferta. Tare frumoase sunt. Vai, ce le iubesc. Trebuie să mă gândesc în ce culoare, dar cred că aici astea sunt extraordinar de frumoase. Da, astea sunt frumoase. Cam așa ceva. Mi-ar place să... Bine, sunt mai multe feluri. Ce ăștia frumoși, roșii sunt frumoși. Da, ăla, ok. Ăla putem să luăm. Aia e chiar frumoasă. Da. Și... Să vedem. Nu-i prea ea cu roșu. E pentru prietena la Andreas, că au primit apartamentul și se mută în casă nouă. Și am zis, hai să intrăm și noi cu o floare. Și cred că ăsta l-alegem. Tati, ăsta. E frumos. Dar toate sunt frumoase. Cu timpul o să-i mai cumpăr o flor, dar pentru intrat în casa nouă, da, acolo. Da, ăla luăm. Hai, sunt o grămadă și normal că sunt. În spate sunt de unde cumpăr lui Doris, orhidele de albastre și frumoase, da. Acolo de unde mereu mergem. Dar nu vreau orhidee sau de astea, vreau de așa ceva, vreau. Vorbesc cu Gheorg. Așa că, dragii mei, vă spun weekend plăcut. Vă mai las admirați voi florile cât sunt de frumoase, vai, ce le iubesc. Astea sunt, nu știu ce le face, ce manipulate sunt. Trandafirii ăștia, câte 3 luni de zile supraviețuiesc. Nu știu ce le manipulează, nu știu. Dar sunt extraordinar de frumoși. Foarte frumoși. Sunt albi, nu știu ce le bagă. Nu știu. Da. Oricum, dragii mei, aici ne despărțim. Am pupat pe toți. Nu dau numele la nimeni în parte. Fără Maria, dacă vezi video. Îți spun și ție pupici. Și restul care ascultați, Dumnezeu să vă binecuvânteze cu o zi frumoasă. Pupici, ceau!